Uneori, una dintre problemele principale la nivel național este lipsa locurilor de muncă. Acum că această lipsa locurilor de muncă poate fi asociată și cu nepotrivirea între cererea și oferta de pe piața forței de muncă, probabil este un subiect mult mai amplu și este altă problemă. În ceea ce ne privește, aș vrea să ne referim puțin la acel proiect Avatar, a cărui conferință de lansare a avut loc chiar cam cu un an în urmă, dacă bine rețin, tot în iunie, de în 2014. Și aș vrea să vă întreb ce s-a întâmplat de atunci până acum, așa foarte, în linii foarte mari, și care este situația la momentul de față. Deci, la această oră, derulăm ultimele două, să zic, părți care le-am avut în proiectul Avatar, respectiv confecționer cablaje auto și apoi muncitor pentru utilaj greu. Am început acum o lună pentru confecționer cablaje auto. Deja e vorba în aceeași, deci de o lună în care cei care s-au înscris în acest proiect în număr de 23 de persoane fac dimineața practică la firma To Connect din comuna noastră, iar după servirea mesei, după masă, au 4 ore de teorie pe care deja după unele zile mai sunt încă 2, deci total 3 luni de zile vor fi aceste, va fi acest, să zic, modul, da, un modul. În același timp, deja începem de săptămâna viitoare, al patrulea modul, este vorba de muncitori pe utilaj greu, care se va face tot în incinta școlii din comuna noastră, iar practica o vom face la o firmă apropiată chiar de pe, din comuna noastră. Deja din persoanele care fac practică, deja sunt câteva persoane, aproape mai mult de jumătate, care sunt cu șanse foarte mari de a fi angajați, pentru că ei acolo fac exact munca pe care urmează ca după aceea, după ce sunt angajați, în urma unui interviu pe care îl dau, să, dacă vor reuși cu toți, ar fi o realizare mare pentru noi. Vă referiți la cei din modulul 3 cu... Din modulul 3 cu confecționeri cablaj. Iar pentru cei cu utilaj greu, acolo avem o clasă de 25 de elevi și să sperăm că din promisiunile care le avem de la cei care au nevoie de acești muncitori, bineînțeles că cei care vin la aceste cursuri sunt deja oarecum inițiați, dar nu au un certificat de absolvire sau, știu eu, n-au nimic la mână prin care să poată demonstra că ei au terminat un curs. La sudor, de exemplu, din 23, deja cât au fost într-o clasă, deja 10 au deja un loc de muncă asigurat prin Câmpia Turzii, iar acum sunt câteva locuri în Finlanda și în Polonia. Să sperăm că cei care ne-au adresat rugămintea de a găsi persoanele care au făcut prin noi, să-i recomandăm, să le facem recomandările, vor reuși la examenul de practică, la interviu care vor da la sudor. Spuneați de disponibilitatea sau existența unor locuri de muncă în străinătate, referindu-vă la sudori. Pentru că ați amintit aspectul ăsta, aș vrea să vă întreb care este valabilitatea certificatelor sau diplomelor obținute de cursanți. Sunt valabile doar pe teritoriul României? Sunt valabile în Europa? Care este situația? Deci, aceste certificate de absolvire a cursului, anume le-am ales așa, pentru ca cei care vor să lucreze să poată merge în întreg globul. Deci sunt pentru treapta a doua, în care pot face sudură în orice fel, în argon, în sudură, în electric și poate să meargă oriunde dacă reușesc să dea interviul pe care l-au și practic și teoretic, normal. Deci un patron nu poate să angajeze pe cineva care nu are cunoștințele necesare.
Sudorii ziceați că era modulul 2, dacă bine rețin. Da, au fost în modulul 2, am avut arhivarii. Cu asta vreau să vă întreb, în modulul 1, sau da, să numim așa, cu cei cu arhivele, acolo care este situația? Acolo avem o mică problemă, în ideea în care clădirea care trebuia să fie terminată, să zic, are o prelungire de pe fonduri europene de 4 sau 5 luni, după care, mă rog, au avut și ei câteva probleme prin care au putut rezolva ridicarea acelei clădiri pe o suprafață de aproape 5 hectare de teren, iar ca și promisiune va fi că cei care au fost pregătiți să poată lucra acolo ca și arhivari. Deci odată existent sediul respectivei societăți, locurile de muncă ar fi asigurate. Pentru iar patronul firmei a fost chiar la sediul nostru al primăriei și am discutat cu dânsul și are nevoie de acești oameni neapărat, de toți. Despre câte persoane e vorba în cazul? E vorba de tot în jur de 25 de persoane, iar acolo, din câte am înțeles, va fi nevoie de aproape 40-45 de oameni. Am înțeles. Cursul ultimul, să-l numim așa, sau al patrulea, ziceați că ar urma să înceapă. Săptămâna viitoare. Da, cu utilaj greu. Care ar fi șansele de angajare pentru cei care termină acest curs? Acolo unde facem practica cu acești elevi, patronul acelei firme are nevoie de oameni pe care îi pregătim noi. Adică teoretic și apoi practic chiar la el în firmă se face practica. E un lucru bun, că îi vede dacă știu să lucreze sau nu. Spuneați de faptul că sunt unii dintre ei care, și cred că la ei vă refereați, da, care sunt inițiați doar că nu au documente care să ateste cunoștințele lor de practicant al meseriei în domeniul X. Și să înțeleg că ei, până la momentul înscrierii la curs, ar fi activat, știu eu, la aceeași societate ca muncitor fără calificare sau ceva? Nu la aceeași firmă, dar el a avut oameni pe care i-a știut că au calificare, dar nu aveau una pentru utilaj greu. Faptul că cei care termină acest curs și reușesc să se angajeze cu un document, un atestat, un certificat de calificare, sau cum să-l numim, le poate oferi acest document o creștere salarială. Normal, pentru faptul că ei sunt calificați și mă gândesc că da. Sigur că da. Și aici se știe de câte persoane ar fi vorba cu șanse reale de a se angaja la firma de care spuneam. Din 25, la ora asta eu știu că ar avea nevoie de în jur de 15 persoane. Deci e mai mult de jumătate. Înțeles. Dacă e să, nu știu, să avem așa o perspectivă asupra întregului proiect Avatar, cam care ar fi numărul general de persoane sau s-a atins? Dacă bine țin minte, era undeva la 250. 200 de persoane. 200. 200 am avut grupul țintă, cum zice, pe modulele care le-am pregătit. Am înțeles. Și a fost oarecum îndeplinit acest grup țintă? Da, sau da, au mai fost scăpări pe undeva? Mii scăpări, dar chiar neglijabile. Ați reușit să aveți, știu eu, diverse tipuri de interacțiuni, discuții sau știu eu, cu cei care s-au înscris în acest program? Da. Deci am participat la câteva cursuri, dar lor am fost la practica lor, a fost la discuțiile pe care le-au avut cu cei care le-au acordat consultanță. Deci eu am fost informat săptămânal de ce se întâmplă cu acest proiect. Care a fost, cum să zic eu, reacția celor care s-au înscris în proiect? Pot să spun că în prima fază au fost mulți pesimiști. Deci nu trebuie să recunosc treaba asta, dar după ce au văzut că ce au de făcut la sudură, la arhivă, la acum proiectul acesta de confecționeri, cablaj, au văzut că nu e foarte, foarte greu, dar trebuie să ai îndemânare, deja, să zic așa, au devenit mai optimiști. Prin faptul că văd că poate să facă, aici s-au perfecționat, dacă au știut ceva în plus, și
automat văd că pot să-și găsească un loc de muncă dintre ei. M-aș bucura să fie procentul cât de mare de angajări. Ar fi un lucru bun. 10 oameni, sau să zic 100 de oameni angajați, ar însemna deja aproape 300 de guri care pot să fie, să aibă un salar. Să aibă de la cineva un salar în casă.